Top of the morning of your ladies. Nu știu cum, mă rog. Hey! Da, asta e videoclipul meu, guys. Top of the month, ladies. Așa era. Suntem aici cu Lorenzo Lazurca, cu Alex și cu Yasmina. O moarte. Așa. Noi poți fi sincer cu tine. Da. Muie. Wow, pe bune? Mersi. Oh yeah, you're so slippery. You're so tight, baby girl. Of Mă course. la tine, Lori. Tata să facem, boy, don't get nervous. Anyways. Unde sunteți? Ăștia care sunteți retardați și nu știți, adică eu. Lori, de acum încolo o să filmeze și el. Da, aveți Și- POV-ul meu. O să postez și POV-ul lui la momente tâmpite, cel mai probabil. Da. Sau, nu știu, chestii în genul, știi? Yeah, bro. Dar gen mai întâi o să postezi tu POV-ul tău pe YouTube și o să iau de la tine sau cum facem? Îmi trimiți tot videoclipul? Bă, nu ca să-l trimit eu. Ok. Bă, găsim noi o cale oricum. Pot să postez și eu dacă nu mi-e neapărat problemă. Da, vedem. Ok. Și de parcă văd că în primul videoclip faci deja 200 de abonați. Ne, nu eu. Pune paiu? Glumesc, am shit. Or am I? Da, o să stau liniștit. Ok, stai liniștit până te iau. Mamă, ce poziție făcusem. Dar stam la calculator, gen cu spatele. Da, stai că e un cremeni. Cremene și oțel, că încerc să găsesc gen shivlog, dar apare nu are. Să curgă! Să curgă! Bă, la unde dracu e? Ia să nu-l așa acum. Mamă, deci abia aștept în primul Minecraft să mă eu ca să fie cancer. Mamă, dau să fie Bă, penal. cancer. Bă, o să, după cum ziceai, o să fie atât de prost filmul că o să fie amuzant. Mhm. Like, Găsi un calculator. Nefăcut. nefăcut? Da. Ok. O găsit și unul. Și eu lucrez la el. Ce prost ești să mor eu, abia ajuns și deja e dat greș. Dracu, ai căzut ca când ți-a dat măta naștere, te în gură. Bună, Iasmina. Alex, unde a fugit? În spate. Aici? Da. A pogrăzit ceva timp de azi. Bă, Cred că a turit-o. Băi, și al dracu prost, abia am ajuns la el și a dat greș. A dat greș fix când am ajuns eu, efectiv. S-a întors, Iasmina, s-a întors. Ce funny. Știi cum s-a văzut la mine? Nu știi cum s-a văzut la... E la mine. Hei, Alex, vrei să ieși ceva? Hei. Ia, Am abilitatea de runner. ok. Adică poți dau E sprint. Deci, cum naiba tot încetinesc anumite momente? E chestia de base la fugit. Poți să iei și alte chestii, dar gen nu știu cum. Știu de nici unde n-am valabile. Bravo, Oh my Alex. God. Yippee! Că pe și cealaltă am ajuns la final când a plecat. Bă! Țin minte când am luat o dată pe unul, gen... cum să era la ușă, deschise ușa, fugi prin ușă, dar înainte să scape, îl luai. Bă! Nice. Bună ziua, domnule, o să vă violez. Stai mă locului. Să curgă! Să Să curgă! curgă!
Urcă! Măi, ce cancer. Uite. Bă, da, să știi că o să dea sticky dacă faci așa în continuu. Doamne. Știi, nu? Mhm. Păi da. Se da sticky. Mhm. Ok, mică mie deja am dădut dacă nu mă înșel. Da, am dădut. Am o presimțire că e Lori. Nu e. E ăla celălalt. Ha. Așa mă crezi? Aici am cameră, doamne! Dacă erau loaded, era perfect. Bă, am mai menționat că nu mai știu să joc. Nu, am spawnat Nu. fix lângă un calculator. Și eu. În cameră cu un calculator mă spawnai. Perfect. Și am dat greș din prima, efectiv. A, deci tu erai ăla. Da. Mor. Nu muri, Iasna, avem nevoie de tine ca să facem farm în joc. Poți să alergi pe ceva, gen opțiune, să alergi pe undeva? Nu. Ca și bestie, când ești bestie, dacă apeși Q, o să dai sprint. Dar în Depinde de rest, ce power alegi tu. Dacă ai valabile altele. Am înțeles. Hei, Lori. Hei, unde ești? Ah! Yippee. După Alex, e. Nu, sunt ascuns. Ha, ha, muie. Găsi altul, Lori. Oh, nice. Eu l-ai pe altă Și cale. mai de lângă. Mă și căută în cameră și nu mă găsi. Alex, am uitat să-ți explic. Când erai tu bestie, eu mă ascundeam și... Nu chiar mă ascundeam. Trecuși pe lângă mine. Ah. Șmecher. Terminai calculatorul care i-am dat fuck up. Efectiv m-a ascuns la lapul de lângă calculator. Era Și mine. omul meu trecu pe lângă mine. Găsi un calculator. Fă-l. E pe lângă mine. Îl fac și eu unul. Eu acum încă era mine. caut. Ok. Bye, bye. Te luau? Da, sunt în frânghie. Fix între... Da. Ok, o să... Oh, uite un calculator. Bună, Lori. Cine o ia? Bă, Lori, Plecăm. ești prin zonă. Bine. Da, e aici. Eu o să rămân să fac calculator pentru că știu să dau joc la bestie. Și eu să Da. mă Lori, nu, Lori! Ai grijă că e prin zonă. Lori! Nu pe acolo, Lori! Veni la mine. Da, bravo, Lori. Băi, am și pe în capul meu. Bă, vedeți că e după voi bestia. Da, nu e după mine, gen. Bine de știut. Și eu doar mă uitam acolo. Eu sunt fantoma din Bolt. Gen Codrin. Ok, eu făcut și pe ăsta, mai avem decât unul de făcut. Și după scăpăm. Ok. Da, e pe lângă mine, fug, plec, pa. Iasina, o să vezi pe videoclip, dar trecut prin fața bestiei. Era în față cu bestia și mă ignoră. Gai să-l găsi. Găsi și un calculator, acum fac. Găsi și eu acum un calculator, le fac și eu. Sunt mai Sunt multe așa- decât sunt- gen... Ah, nice. Da, pentru că a fost cazul în care gen nu găseam ultimul calculator, a zis să pună mai multe. Ah, what, ce cool. Acum îl termin. Ah, nice. Atunci... Perfect. E la mine bestia, vedeți. Ok, gata. Mamă, cât de departe sunt! Sunt două exituri. Da, sunt departe de ambele. Ești la Înseamnă că ești în mijloc. Eu sunt la ușă acum. Bă, mi-a dat down fix când am ieșit pe ușă. Eu Ei! acum plec, pa. Bă, să mă speria, nu te pula. Bă, mi-a stat inima în loc. Lori, mi-a stat inima în loc, du-te, mi-a stat inima în loc. Mamă, credeam că ăla a fost, Lori. Mamă, mi-a stat, mamă. YOLO! Bă,
Bă, să mă faci de astea, când bate inima ca la porumbel. Dar nu le fac nici așa, eu doar vin. Bă, tu știi cum? Doamne ferească, Doamne apără și ferește. Bă, mi-a dat inima în 4 locuri odată, am simțit cum fac cu inima ca în Undertale, la Chuck Sense cu tu, ba, așa am făcut inima pentru moment. Doamne. Înapoi la școală, hai. Mamă. Doamne. Nu te uit, Lori, deci să mă uit, nu te uit. Easy. Ioi, Doamne. Oribil. Adică te-am văzut acum, nu mai dai, nu mai cumperi crates pentru a... Sunt bestie? Da, văzui, recent. Deci ați Da. dat un calculator. Deci, ce vreau să zic? Auzi, Am uitat ce vreau să zic. nu. Am închis geamul, da. Ok, sunt pe drum. Eu sunt pe drum Dacă e vreo- și vin acum. Dacă e... Dacă e, vă las de voi de să scăpați cel prin pe ăla. Ce ziceți? Nu. Da, avem beef cu el, da. Oh. Pe el să-i țintă, Ok. dar eu Loki vreau să joc. Ok. Eu vreau să învăț mapa asta, what the fuck. Lori, atunci sunt după tine cu Iuț Micuț. Bă, am zis după ăla să-i ținta ceva mult, da. Păi și noi cu Iuț Micuț? Asta vrei să zici? Bună. Hai, Alex. Hihi. Nu știu când de nu ți-am dat hit, dar e ok. Vrei să mă lovești? Nu... Alex, în sala de sport el e aici. E mint aici. Unde treacă sala de sport? Ne trecut și pe lângă mine. Dar nu știu dacă mai și prin apropiere. Da, uite, da, aici. Nala... Futu-te în gură să te fut, vină în coabă mea și pula neamul. Unde ești, mă? Da, iar în sală. Of course. Dar cred că plecă din sală, că e calculatorul făcut. Mhm. Nu știu, eu pe el o să-mi pică. Da. Nu terminați calculatoarele până nu-l prind pe ăsta, da? Ok, atunci nu instală încă un calculator. M-auziți? Ce? Da. Lori, ziceam, să nu scăpați până nu-l prind pe ăsta, că vreau să mă am pică pe el. Ok. Să rămână. Ia, stai. Stai că a prins să-i porni încărcătorul de la laptop. Așa. Mamă, futu-te în gură, băga mi-a pula în tine, vină încoa. Ok, acum puteți să scăpați, o să duc departe. Mulțumesc, Nu poate să Alice. scape. O să scape din frânghie dacă stai mult. Știu. De-am și ajuns la unul de ăsta. Nu scăpați pe nenorocit. Ok. Acum puteți să faceți ce vreți, eu o să vă dau bullying. Eu vreau să mă Decât duc la el nu și vă doar mor, să mă uit. nu vă omor, vă dau bullying. Deci. Eu sincer vreau doar să mă lași și să mă uit la el. Ok. Vezi nu tunare cum moare Lori? Bă, Lori! Alex! Stai. Stai că vreau să te car după mine. Ești pe lângă ăla din... Ai capturat de aia. Hei! Lasă-mă! Te las dacă nu-ți pula. Ia vino aici. Stai mă, nu în direcție. Așa. Wow, calm down, boy. Dar ai promis! Stai că te duc la un exit. Ia ești la un exit de jos sau de sus? Mă întreb către unul, front office. Ok. La cred că mă îndrept și eu acum. Eu te văd. Hei. Ok. Come here, boy. Come here, boy.
Încearcă să tragi prin ușă. Ah! Încearcă să tragi prin ușă dacă merge să scape. Stai, Lori, stai, trebuie să ceva, trebuie să Nu ceva. mai! Fugi pe ușa așa, fugi pe ușa așa. Ah! Uite de la e. O făcui! But at what cost? Zic. Mamă, tu știi cât te văzui? Ah! Ok. Mi-am amintit ce vreau să zic. La shop acum nu mai cumperi crates din câte văd, cred. Doar cumperi ce vrei direct. Da, văd că nu mai sunt creatori. Că Ah, tot din nice. Joco Shop și nu Da. sunt. Nu știu, eu vreau să-mi cumpăr ceva mișto, efectiv. Same. Eu vreau... Hold on. Eu știu ce Meniu mi-au. shop. Eu vreau La magma. ori vreau UF, ori vreau Dodge. Eu îl vreau Eu- la eu 1337 MLG Pro. MLG Pro, da. Eu să-mi iau magma la Ruby și la Eu vreau- Ciocan. La Ciocan vreau să găsesc ceva mișto, nu știu. Vreau... Ceva gen stilul meu, nu știu. Eu Poate, vreau poate Viridian, poate Ruby, deși e normal. Mhm. Acum cred că e Loric. Da. Oh, suntem doar noi trei. Da, suntem de noi trei. Ok, lock in. Lucky. Ok, acum Lori are dreptul să nu moare acum. Că nu, îți dai seama, nu putem să lăsăm stai de ceva. După cum ziceam, nu putem să lăsăm să stai degeaba, știi? Mhm. Ați zis asta? Da. Bun. Unde naiba suntem? Că e și mic și prost, na, trebuie să am grijă de el. Just for that E bine instinct adjacent. Lori, stai așa, o să fiu puțin FK, că trebuie să-mi dau cu spray-ul ăla nas. Bine, pe Bagă tine lasă drage în pace, nasul. de Yasmina n-are scuză. Ce dă? Îți zic eu când se întoarce de la spray, ok? L-auziși? Da, l-auzi. Bună seara, copii. Gata, se întoarce. Ce-ați făcut din ce am plecat? Că v-au auzit răzând. Te auzeam pe tine cum strănuți. Mă întreabă cum făcut și la medicament. Nu strănutai, gen Da. făcui urât la medicament, făcui Da. Da, știu, mi-am dat seama. Deci că e strănutat așa, strănuți de obicei. L-ai și găsit. Pula mea! Ia trece aici. Nu! Și cum te iau? Trebuie să dai click, așa. Oh. Nu-ți dau voie, nu. Uite, îți dau cu capul în coaie, vezi? Îți dau cu capul în coaie, na. Ce naiba se întâmplă? What the fuck? Eu sunt aici. Lori, dacă campezi, nu mi se duce în viață. Ok, cool. Dar eu nu campez. Good boy. Nu e stilul lui. Nu, mie îmi place să joc, nu să stau. Și după să primesc un win. Good boy. Da, ok, Anyways. I'm getting a therapist after that, but like, yeah, sure. Mamă, dai seama că ce ar fi fost. Mersi, Asmina? Îți dai seama ce... Nu te cred că ești lângă mine, efectiv, auzi bătăi de inimii. Mamă, deci... Nu știu ce făcea dacă chiar mă lai. Am viața pe la jumătate, coi, what the fuck. Upsi. Mai avem decât 2 calculatoare și gata. Mamă, la ce veche Dar artă. nu știu cum merge mapa. Nu știu mapa asta, habar n-am ce mai aici.
Nici eu, tot ce știu este că mă plimb, că sunt un calculator, gata. De fapt, așa e jocul mereu. Exact, tu ești la un calculator acum? Nu! Ok. Hmm. Ok. Unde ești, Alex? Te plimbi sau? Sunt la un calculator acum. Mhm. Eu nu mai găsesc. Nu mai găsești calculator deloc? Nu. Never mind, mă găsi Lori, era un Da, calculator. nu mai găsești niciunul, știi? Nu vrei să te dai gol, nu? Nu. E. Uite-l. Au. Easy. Oh, Știi? my bad. Ești n-ați scăpat? N-am aprins cu sfoara. Nu mă trase pe el. Gata. Alex, te omor dacă pleci. Stai că l-au pe Lori. Nu! Nu! Lori, nu fi mă, ești Lori! Nu! Nu, refuz. Lori, plecai de mult, s-a liniștit. Știu. De unde știi? Iațina, Da? a deschis un exit. Iațina, Lori aici! Lori tot după mine. Hai să-l pierd, stai să-l pierd pe nenorocit. Nu! Nu! Alex, deschid un exit. Ok, deschide-l. Da, am deschis, gata. Stai, asta, care le scriești? Uite-l, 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 văd, ca spre lumină, o văd. Lumină, mă duc către lumină. Lori, vino să-ți șupi ăla, vino. Hai, vino să-ți șupi ăla. Nu e! No! Ah, man, fusei așa locked in și degeaba. Mamă, câte muie ți-am dat. Bă, dar zici ce zici? Noi. Da, te luai frumos, gen chestia când ce-mi fugeai și venit de pe o altă pură, te vii dintr-o crăpătură Lori, și tu o fi. urmăreai pe Alex și mă scăpași pe mine. Deja mă ridicai și plecai. Da, până să realizezi aia, a crezut că poți să te țin acolo și după realizai, ia stai mă un pic. Mă și întorsei cu spatele ce pe cameră. And I was gone. Oh, mi-au zis, wait a damn minute. Mamă, Lori, trebuie să... Bă, pe filmare o să vezi cât de mișto a fost la mine cu Sigiu, că zădeam cum fugeam de tine, știi? Da, dar și ce cheese Mamă, mișto se a vede- fost săi, când te duceai pentru o parte și veneam de pe alta. Mamă, efectiv, pic Bă, e să fain mor eu. jocul. Mhm. Hai că mai sunt câteva runde și ne ducem pe Squid Games, dacă vreți. Da, sigur. With the games. Iar ți-e copyright, Alex. Ha? Iar ți-e copyright. E Iasmina. Bun. Ei, n-am eu. Iasmina, dacă vrei, poți să ne iei, să știi. Voi vedea. Ok. Cum adică vom vedea? Mamă, deci, exact când o să mă vezi cum fac calculatorul, o să zici, eu pe ăsta las în viață. Deja am luat-o până. Bravo, omoară-o, două dracu.
Am, deci când mă vezi, Ce Da, n-ai bă, ce creștin calculator? eu. Intenționat îl găsi, stai liniștită. Ca să mă vezi, gen. Da, stau pe chiar. Du-ți gura, mă. Nu-mi arată niciun Edera. Alex, uite, what the fuck, de ce ești cu spatele? Alex, vreau să ceva, Alex, uite. Stai, Iasna, stai. Nu! Ce prost sunt. Ia uite. Nu! Ce muie. Ce poză aveam. Stai că sar peste, stai că sar peste gard, Ia uite că sar peste gard. Bă, chiar sar peste gard, stai! What the fuck is happening? Nu, stai videoclip, Lori. Stai după mine, stai. Mamă, cum vezi ca un șobran. Bă, De ce nici afară? Nici afară? nu știu. Mă refer în joc, nu afară. Bună, Lori, vezi că asta e aici? Da, m-am prins. Hei, Lori! A, normal că vii după mine! Ah! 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 Lori, știi ce am amintit? Când te pușca unul, veni, eu te omori și să și acum ar veni și tu. Fac ce aude. Lori! Sunt. Ah! Mai avem decât două calculatoare, efectiv. Calmează-te, bro. Nu. What the fuck? Ok. Dar normal că ești după... Ah, nu, nevermind. Ba da, nevermind, din nou. Lori! Muie. Upsi. Bravo, Lori, Upsi. l-ai luat. L-ai făcut pe Alex să fie prins. Ești fericit? Ești mândru? Low-key? Nu, Hai, Alex. mă duc, așa mă duc câte și na, așa mă duc. Nu, Lori, ajutor, nevermind. Haha. Hei, Alex. Până. Pot să zic oficial că habar n-am unde sunt. Da, Nici te eu. înțeleg. Ah, what? Am double jump. Da, A, da? da, Alex, Ce ai văzut? Nu! A. Lori, ajutor. Lori, Lori, te rog frumos să mă salvezi, Lori. Lori, tată, drag. Lori, să mă salvezi, te rog. Poți să geam să am... Nu știu, nici ca să sar un geam. Și acum nu mai găsesc astea. Îți arată pe hartă, Iasmina. Îți Da, arată în da. jur. Știu, dar acum nu știu, nu-mi dau seama din camere. Nu e. Bă, ce prost sunt? Aha, deci asta se auzeau în jurul meu. Abar n-am ce e totuși. That's the video, me chasing you. Bună ziua.
Bă, dar nu mai dau de 1. L-am pierdut pe Alex. Da. Mișto. M-am mai întors la spawn să-mi bag piciorul. No. Mă pierd de el țin. Bă, Lori, tocmai ești la un calculator gen? I'm fucking losing it. You know what? Bă, Lori, ești la un calculator? I gotta Yeah, say automat. yes. Bravo. Ok, să faci un exit, da? Nu, credeam că doar... Da, mă, o să fac. Ok, bun. Că o să vin și eu după tine. Manga is my passion, your ass I will be bashing, your under house arrest. Maybe you should borrow my dick until tomorrow. What are you looking up my dress? Let's go read the story. What about daddy? Să spui totuși pe care îl faci, da? Nu știu pe care o fac. Unul dintre ele. Păi, da. Unul dintre ele, wow. Ce bună explicație să mă piciorul. Este dar tu ești după mine gen așa la mișto? Da. Sau să te prind sau să te omor, nu știu. I can't Da. decide whether you should... Gata, eu am deschis-o. Aia din spate e deschis-o, să-mi bag piciorul. De lângă aia plecai, fix de lângă aia plecai. Silly me. Blah. Ce te pupi acum? Mamă, Iasna, băi, ce mă, eram fix lângă tine. What? Eram fix lângă tine și nu mă găsiși. Mamă, Iasmina, cât ai să... Poți să zic ceva, Iasmina? GG. Papa, Alex. Mă duci la cealaltă ușă. Știu, mi-am dat seama. Eu s-a fost să Am văzut că te-ai dus după Lori și mi-am luat șansa. Am fugit la cealaltă ușă. Am trecut și eram în aceeași cameră cu tine. Te văzut că intrași pe ușă și pe geam și am zis nu, pa. Am deschis ușa, am fugit. Și am zis "Yay!" Între timp Lori, ești și pe ușă. Eu deschidem ușa între timp. Wahoo! Wahoo! Mișto. Îmi place că au băgat double jump. Îmi place ideea că au băgat double jump în joc, e chiar util. Da. Super Lorenzo. Wahoo! Vrei să băgăm, mai băgăm un match și după aia băgăm, știți care? Da. Da, da. Da. Și vrei să încercăm și ăla cu trenul, noi trei. Oh, da, Ah, da. Da, ce idee bună! Știi ce, fac Squid Games, hai ăla! Da, mă bag, mamă, guys, deci eu, mamă, o să fii șmecherul de tot. Ai zis că ai terminat deja jocul ăla. Da, gen, sunt plin de strategii. Cause I'm busting a nut. Ok, sunt deja, mă spawnai la un calculator, efectiv. Mă spawnai lângă un freezer. Lucky you, eu nu m-am spawnat niciunde. Hai, dita mai mention, o să-mi bag piciorul. Resident Evil direct. Mansion? Luigi's Mansion? Wamp, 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 wamp. De ce sunt Mai pe first person? Deja îmi vibrează... Poate- inima, Poți să da. ieși de pe first person. Nici Asta nu poți să știu ieși de mă pe first person. Unde naiba sunt? Asta poți să ieși de pe first person. Wow! Sunt cu o persoană și numele ei e Știu. Aura. That's like plus Aura, bro. Wow. That's like plus Aura. guys. Wow! Bestia după mine, Wow. Suntem la Dorian, calculator. ești ca să dați cu. Îmi vibrează inima. Eu știu cum te aud, știu cum te aud, o să vezi videoclip cum te aud eu. Da, fix așa, fix așa. O să pun ambele pe video, și la mine și la Lori cum râdea. Ok, un calculator. Jesus. Nu găsi niciun om, sunt într-un basement și mă urmește... Te urăsc, Aura! Purtăm gura ta, ora, Lori. Nu-ți meriți numele! Hai de cap în Nu are făcut tine. Nu știu cum să ies de aici. Ăla e sunetul din FNAF! Am găsit un calculator. Da, părpăgai.
Am găsit Mamă, și un ce de- calculator. Fan! Eu am găsit, fac, îl fac. eu mi-am găsit al treilea motiv de ce. De ce? E după mine! Aura! Nu mai- Mamă, îi văzui downstairs, sunt în aceeași casă cu voi. Îi văzui down, gen jos. Doamne! Nu! Vedeți? Ok. E bine după mine. Ah, yay! Unde ești? Like, no joke, chiar vine după mine. Închesei și în față băgăm Spania. Wow, get wrecked, I guess. Ce prostie! Bună ziua! Mi-ai făcut până la urmă calculatorul. Stai că o să mă ia clar. Eu nici nu știu unde sunt să-mi bag piciorul, mă mișc în cerc. Eu sunt într-un basement acum. Ai de capul tău, Aura, deci ce să mai dacă îl greșești, Aura, deci dacă îl greșești. Aura ca aura. Aura! Greșește. Nu o suport pe Aura, nu o suport Aura, te urăsc. Na, fut în gură pe aura, ce să zic. Nu mai pot cu Aura, nu mai pot. Găsi calculator. Mamă, chiar e sunet din FNAF. Ce sună din FNAF? E Ali Mangle când te uiți pe camera la ea. Și este și în cameră cu tine. E sunetul Alex. cu... Alex, fix pe deasupra Bună, calculatorului. Lori. Eu zic să fugi. Bună, Lori. E aici? O văzui, nu știu dacă mă văzuia pe mine. Da, fusese Dacă de foarte proastă aproape de e, ea. nu cred. Dacă de proastă e, nu cred că te văzut sincer. Și nici nu glumesc. Ok. Ah, uite-o. Deci sunt unele tablouri cu alte jocuri din Roblox. Mișto. De exemplu, pe deasupra calculatorului meu este ăla cu turnele alea colorate, care trebuie să le dobori. Lori, unde te-ai dus? Fac. Uite, uite Mersi, așa. Alex, mersi, Alex, mersi, spate. mersi. Stai ce? Hai, Sunt gata cu el. ok, hai la un exit, hai la un exit. Uite acolo. Când mă lăsați pe mine în urmă, Deschidem ușa și o să distragem bestia între timp, știi? Bravo. O să distragem noi bestia, între timp ce... Da. Vino repede afară și o să ne găsești și ok, mică mapa. Eu acum deschid poarta. Deci să-i. vine după mine. Cine mai face calculatorul acum? Aura! Pe unde ești, Asna? Pe unde ești? Încă în casă încerc să ies. Ok, auzi bătăile inimii? Ieși. Bravo. Unde ești? Pe deasupra casei. Hai! Eu trebuie să fug, guys! Da, fug și eu, Paul. Iasna. Bravo, fugi, bravo, du-te! Yeah! Scăpam toți. Yippee! Da. Nici măcar o dată nu ne băgă în freezer. Bă, cum e, bă? Hai să ieșim. Hai Da, să ne jucăm la Dead Rails. Da, intru eu. Vă aștept. Intră și eu, efectiv. Ah, bine, mă bag automat. Ia auza. Yippee. Tu. Dacă intrați și voi pe mine. Intrați pe mine, eu mă duc pe la baie. Bine. Iar eu trebuie să intru pe ele. Atunci, scurtă pauză, nu știu. Ah, ok. Stai să pun pauza acum la... Have you ever gotten beaten by a wet spaghetti noodle? Well, that's how it feels to chew 5 gum. Wet spaghetti noodle. O așteptați pe Asmina?
O așteptăm pe asta și ne ducem, da? Da, De așa. ce n-au pălărie? Wet spaghetti noodle, huh? Haven't heard that one in a while. Domnul vrea pălăria, dă-mi eu. O, băgare chestii, ați făcut update în joc, Lori. Oh, nice. Uite, a băgat gen roluri noi, clase noi. High Roller, Survivalist, asta era, Vampire, Conductor, Miner, Minor! Cowboy Nu lăsați pe Drake să știe. și Zombie. That's weird. You're in the cave Eu looking for vreau mine. să fiu cowboy. Stai, lasă-mă. Știi de ce vreau să... That's weird. You're in a Zi. cave looking for diamonds. That's funny. I'm the same mine looking for miners. Ok, vreau să-mi iau clasa de cowboy pentru că îți dă două seturi de revolver ammo, un saddle ca să ai cal, un shovel și un revolver gratis. Toate astea gratis. Da, și e și la 35 de bounds. E foarte OP. Eu Mă gândeam prima dată. acum am 8 bounds efectiv. Tu cât ai? Am 2. Am 8 efectiv. Partner. Mă simt Nu sincer. știu câte am. It's a good thing, partner, you got that money. Așa. Nowadays, that money is pretty zici hard că to e- achieve. Zici că poți să ne dai carry? Carry? Carry. Yeah, think so. But that might Deci- cost you. Deci, stai, deci, dacă e, Lori, eu și cu tine o să avem puști astea și Asna o să fie ocupată cu trenul. Nu, toți o să avem puși și toți ne ocupăm. Ce zici? Că de tren nu e neapărat nevoie să ai grijă după o vreme. M-am uitat ultima oară cu Alex, am fost cu bandajele și cu trenul. Nu, că nu-i nevoie, nu-i S-a nevoie. făcut complet plin. Deci nu-i nevoie, ascultați-mă. O să Îți facem o iei heal schemă. overtime. Mă, ascultați-mă un pic, nu o să mai fie nevoie de aia. Toată lumea o să aibă Ok, puși, toată lumea toate alea, da? Zi. If Da. you listen to me, De aia sunt pe partners. telefon, nu-ți poate să știi bine. Nu, sunt pe telefon. Aia e, oricum Da, o eu să, sunt- la un moment dat o să avem bani de rupem, adică puști oricum ne luăm. Știi ce zici, dar gen, eu nu o să poate să împuște că e de pe telefon, nu o să aibă țintă bună de pe telefon. Bă, în cazul ăla, atunci nu ți iei foarte multe gloanțe, dar indiferent e bine să ai ceva cu care să te protejezi. Sau, ascultă, Iasna cred că ar putea să face bine cu un shotgun, că dacă nu are țintă, poate să face de la apropieru cu shotgun-ul. Shotgun nu e așa, wow. Cea mai bună armă la momentul actual e rifle-ul. Țintește odată în cap și moare. Da, rifle e efectiv arma care folosesc cel mai mult. Păi rifle-ul e cea mai OP. Adică... Mamă, deci am încercat ăla, tureta. Deci, tureta e efectiv useless. Da, nu, tureta nu e așa faină. Eram așa excited pentru turetă, că eram acolo, oh my god, turetă, în viața reală e OP. Dar în joc e de căcat, Da, Canon-ul e un pic degeaba. mai bun totuși, Canon-ul e un pic mai bun. Mhm. Anyways, rifle, deci rifle-ul e deschis. Da, Iasna, mai ai? Nu, acum o să stăm cât de curând. Intrați Ok. în- Ok. partner. Eu o să... Când te întorci, o să dau drumul. Când intri și tu în joc, gen. În cazul să bag și o pauză. Trebuie să ajung la sfârșit. Nu mai știu, mi-a luat o Am oră zero și bani. ceva. E perfect, jucăm de ne rupem. Da, nu, chiar jucăm de ne rupem. Hai, da. Partners, veniți aici că fac eu. Hai, da, Iasna, nu stă drept, așa, hai, intră. Partners, Let's go! Am presia că o să fie un blast. Tot ce știu este că Alpha sunt nenorocit. da. Ascultă-mă că la un moment dat alfa nu o să mai fie cea mai mare Am. problemă. Poți? Te blocați și zi, din nou. Bă. E, Zi din nou, că te blocați pentru un moment. ce am vrut să zic este că la un moment dat alfa nu o să mai fie cea mai mare problemă. Da, Am cea înțeles. mare- Nu să fie cea mai mare amenințare. Bine. Dar pentru o perioadă, să avem grijă.
Da. Guys, să-mi ziceți... Cine ia? Lori, ia tu banii dacă e. De ce am 20 de dolari la mine? Deci fiți atenți. Avem din start așa. Bă, Lori, nu te auzim. Bă, mă auziți? Bă! Bă, Lori, nu te auzim, zi ceva. Bă! Bă! Bă, bă, Bă! zi ceva. Păi zic! Bă! Bă, ia stai. Bă! Discord. Bă! Zi, acum te aud. Bă! Mă auziți? Bă, mă auziți? Da, Bă, mă auziți? acum nu te mai aud. Ia eu call-ul, na. Îl iau eu? Nu, lua eu, Am lua eu. înțeles. Nu la tien. Pe... Newspaper, mai luăm La unul? mine. Era Iasin, da. Hai să ne luăm arme. Guys, fiți atenți. Păstrați-vă banii. Ia ce Zi. să-mi iau. Ok, Da. am doar 20 de Ok, dolari. a luat Lori pistolul. Hai. Eu mă gândesc ce arme... Eu mă gândesc nu pot să-mi iau nimica. Atunci fiți atenți. Ok. Unul dintre voi Deci- să mai ia un call. Lori. Stai eu la trânache. What? Ia What? ascultați-mă un pic. Poți să-l prinzi? Da. You can nail it? Ia, ascult. Ia, stați un pic, stați un pic. Cum intrăm? Întrebarea cum intrăm. Păi aia e, stați un pic. Prin el, nu? Am o idee. Stați, mă! Ia, stai. Nu! A intrat în foc? Da. A intrat în foc! Nu auzi? te cred. Continuă până găsim newspaper. Da. Ce zici? Dacă găsim un oraș, găsim și newspaper. Deci ia, lăsați-mă un pic. Sau o bază. Uite, normal trebuia să fii de aia în care nu poți să Ah. mergi așa, știi? Și trebuia să te pui pe o parte. Hai să mergem dacă e. Nu, stați. Ia stai. Oprește acum. Badu, ia stai. Așa, hai. Gata. Perfect. Hai în Mexic. O lăsăm așa. Se întâmplă. Bine. Dacă vedeți o casă sau ceva să ziceți, da? Da. Da. Și mergem Văd toți, una. gen. Mergem toți, gen. Văd și eu. Ok, hai, Da. ce timp acum. E șerif. Mai du-te, Iasna, mai du-te. Nu, Da. guys, mă pierd urăți. Îl văd. S-a dus. Iasna, oprește. Sunt călăriți Da, acolo, da, Lori. Ia, stați că iau eu. Voi ocupați-vă de zombiul ăla. E și un zombie aici. Nu mă ocup eu de el. E rapid. Bine. Bagă-l în foc. Stați, calm down. Nu, lăsați-l așa. Unde e? Nu tu faci. E totul launch. Ia-l. Așa. Gata, calmați. Văd aici că mai sunt zombi acolo. Văd aici că mai sunt zombi înăuntru. Nu iese fum Voi fără luați prin foc. pereți. Aia e schema, luați prin pereți. Da, Guys! e nobel preț. What the fuck, that's a shootout. Dacă am murit tu, nu. Ok, am murit. Nu ești ok? Gheși ne va făcut rost Am murit niște pe un cai. zombie. Ieri... Lori, revolver ammo. Vino să-l iei. Băgați și voi în secul vostru și aduceți la Lori, mine. vino să-l iei. Aduceți la mine. Vino să-l iei, gen. Bă, bagă-l frate în sac Sau să-l doar. păstrăm noi. Bagă-l în sac, nu, dă-i drop. Îl iei tu să-l păstrăm. Îl luai. Da, Ok. vine. Bă, mă mor. Bă! Dați-vă, bă! Lori? Am înțeles. Ai bandaje? Ok, calmați-vă, mă ocup eu. Da.
Rezistați un pic că vă rezolv eu, vă rezolv eu. Te las aici. E aceeași chestie, Pentru e că aceeași chestie ca în Free the Facility. Asta că mă urc eu. Suntem niște... What the fuck? Tu-ai băgat calul în sac? Da. Veni noaptea. Da, eu cred că ar fi mai bine să reîncepem. Nu, stai liniștit că e ok. Nu. Nu. Unde e sunteți, ok. mă? Unde sunteți, mă? Supran. Așa. Ce dracu! Perfect să mor eu. Eu v-am zis Yes, no. să vă relaxați că e Aici ok. avem mine. Gata. Rezistați și voi acolo. Mamă, doamne, mamă. Lori, se spawnă un zombie la noi. E ok, e Vagon. ok, e ok. E încă e? Ah, bă. Dai încă în vagon. Unde e, mă? Bine. Vine unul, mai vine unul. Mamă, stai că mă și speriai de el. Nu mai știi cum e. Nu este Dar mai e unul, gen. Da, observ, mă cam omoară. N-am auzit pe Lori. Come to you. Nu ducem bine deloc la început. Nu, avem deloc. început cam prost, recunosc și eu. E ok. Deci colorii strânge cadavre și le lipește de tren ca trofeu. Dacă ar fi după mine, ar zice să reîncepem, efectiv. Ai răbdare un pic. Că totul se poate. Un pic a trecut, hai. Ai mai Un pic răbdare. atât. Știi să vină Zombie, noaptea, gen? zombie, Mai vine un zombie. Noi. Îl iau așa, efectiv. Dă-i putul în gură, dă-i. Unde e, mă? Dă-i în el, dă-i. Mai vine Mai altul. vine unul. Îl văd. La noi. Mișto. Vine ziua, vine ziua. Nice. Hai, să mergem. Mamă, cât firare lor pentru... O familie Nu întreagă. zi filul. Da. Are fiul? Hai că o zombalei și... Da. Aha. Ah, nu-i fiul, ați cine e acolo. Dar ce facem cu caii? Gen, putem să mergem cu ei la nesfârșit? Da, cât timp nu-ți moare. Aha. Gen, tu doar mergi cu trenul și noi mergem cu caii? Nu, gen ca îi folosim gen ca să mergem în alte zone, că o să fie gen castele, gen zone de la cu armată, de unde luăm arme, puși, saburi. Lori, căzui. Lori, căzui. Eu i-am făcut asta. Căzui iar. Lori, căzui iar. Bine, Iasmina, văd că ești cam... Mă pun în față. Mă pus în față. Gata. Mamă, cât de sadic eu am nou. Mă mor. Eu ca să stăm lângă o casă, Lori. Da, știu, las-o, dă încolo. Nu oprești la casă? E șerif. Oh, dai pe ea, dai pe ea. Îi vezi? Eu nu-i văd. Trebuie să fie înăuntru, nu știu. Ia. Stai că rezolv eu, stați mă liniștiți. Un bandaj dacă găsesc, dar oricum și cumpăr. Dacă ei nu știi, dai revive lui Yasmina sau nu știu. Sau dai mie revive, că, nu știu, weapon. Văd eu. Gotta work. Gotta make that money, make purse. Gotta work also and make it work. Ziceam weapon, nu money. Bitch, shut the fuck up. Gotta make money, make purse. Gotta Mamă, work. ce
Ce început prost avem să mor eu. Da. Hai că nu e cel mai rău, dar da, e praf. Coaie, uită-te la noi. Adică se putea mai rău? Da. 4 iar o să mor tu. A, da, ha. Let's go, ceacă. Doamne, dar ce funny e gen să văd gen chestia aia sus că ești mor, știi, și revive with bandage. Deci atât de penal. Dar să vezi ce penal e pe ecranul meu. Dacă vedeți o casă să-mi ziceți. Zic, Văd zic. la foto mea. Mhm. Bă, de ce oprești? Ce? Pentru că când credeam că oprești, când de fapt era camera mea că sunt îndepărtat de ecran. De sunet. Da, eu nu pot să văd nimic în haos asta. Bă, nici o casă, nimic. Nimic! Man, ce RNG prost. Ah, ba. Da. Sunt în oraș, Lori, e oraș. Oraș. Am dat de bandaj aici. Lori, nu e bine. E plin de zombalăi. Ce să zic, spor. Omor câțiva. Vine unul. Da, păi nu, e intenționat, vreau să omor câțiva. Pentru fuel. Eu cu Alex făceam masacru, omoram tot orașul. Hai, vino. Pentru codul de bancă și... Da, du-te. Da, vin și veni de 4. Mișto glonțul ăla. Frate, zombie sunt după tine, efectiv. E bine. Poate ai putea să duci la gen, o farmacie să găsești bandaje, știi? Nu, gen de obicei sunt în La, satul adică, ăla. în oraș. Gen în orașul ăsta ai putea să faci asta, știi? Bun, hai să mergem. Treci pe lângă? Da, luai decât câțiva pentru fuel. Ok. De obicei aveam mai multe chestii acolo, dar am Ok. nevoie cel puțin unul din voi să fie în viață, știi? Am înțeles. Gen, în mod normal m-aș duce cu calul și aș gen atrage pe toți și vă las pe voi, gen, singur să căutați prin sat, știi? Uite, te oprești aici. Unde? Da, e bază aici. Bun, Asta. fix asta vreau. Uite, și mai avem și un mic Da, când vine, Bun. când vine noaptea, efectiv farmăm. Știu cine ești. Ok. Deci, vreți să zici ce nu-i omori pe ăștia cu gen... ăia, gen outlaw, gen... ăia Da, pe cal. bani. Da. N-a știut. Să-i vinzi. Aia fac. Și vă Nu-i dau așa? și bandaje și vă... Ne, mă rog, v-ați prins voi. Da, m-a prins. Da, Alex, Ce să zic, bine gândit. Zi. Lori right now be like, hold on. Se încarce? Let me cook, zice Lori. Cred că poate trebuie să-i duci la șerif, gen? Da, probabil. Nu știu dacă se aude ce aud la televizor. Trebuie să-i duc la pușcăria aia și, like, stai să mă asigur că avem în primul rând. Da, avem. Alex, Iată, 35 Alex, pentru fiecare. nice. Alex, se aude E totuși bine. ceva la televizor? Ce? Ce băgam până acum la televizor se auzea? Nu se auzea nimica. Ai luat bandaje? Da. Bravo! Ai luat bandaje! Gen, poate mai stăm, farmăm și luăm și gen... Luăm și arme, știi? Ce zici? Ar fi ceva. Stai așa. Este... Bună ziua, Yasmina! Acum și ție, hai!
Eu vă zis să aveți răbdare că vă rezolv eu. Mamă, ce irit mi-ai dat. Bravo, Nu, Lori. absolut. Mai te pup. Hai că s-ar putea să avem un... să avem un ăsta, un... cum dracu se numea? Pula mea, să Un putea avantaj. să facem ceva. Da, să Avantaje, să zici avantaje. Da, s-ar putea să mai avem și un avantaj, dacă e. Voi mai aveți Eu bani? și eu, zombie... 20 $20. Ok. Uitați-vă și voi pe aceia dacă au gen call. Ar fi bine să luăm unul totuși. Am înțeles. Trebuie să aibă la General Store. E gen random ce e prin store-ul Da. ăla, știi? De-aia zic. Da, corect. Guys, hai că mai au la cineva un pistol. Dacă ei, nu știu, dă-mi mie, că am țintă, nu știu. Bine. Dar nu au call, nu au call. Din Zi. păcate. Alex, dar nu-i Da, mai Lori. căraș, nu-i mai dă-le tu, drop, zombiu. dă-le drop și gen îi bagi în sac. Aha. Ca așa după îi arunci pe toți. Uite, dă-mi-l Dați mie, unul. dă-mi-l mie, dă-mi-l mie. Mai luați unul. Să l-ai luat? Ia. A, da, are Ce să iau? dinci. Te iubesc. Ia. Bă, dăm lopata totuși. Am decât nevoie 6. de- Fiți Mă duc atenți, mă duc să și vă aveți mă lopezi duc- la și. mă duc să mă duc să Mersi. ia și muniție. Mă duc să ia și muniție, stai. Pick up. Fiți Nice. atenți. Învățați-vă gen ce iteme mai aveți să le lipiți de tren, că gen vă e mult mai ușor. Uite, ăsta spre exemplu, îmi place să le țin la ci, că-s ușor de luat. Ia uite. Ia-ți lopata de aici, pe margine. Te iau Poate un zombie acolo. pe... Bă, ați văzut ceva postere prin zona asta? Nu știu. Mai văd o casă prin afară, totuși. Da, ok, o să Nu, mă să mă duc uit. eu. O să mă uit prin jur. Fiți atenți, gen. cu caii, totuși, dați-le în loc și vă luați-l în sac. Că e posibil ca gen șerifii să tragă cu gloanțe nici și să vi omoare. Trebuie să băgăm în sac. Da, bagă-l în sac. Ai? Cum? Gen, ia, stai așa. Da, l-am băgat în sac. Mi-l bag și pe mine, stai. Sună wrong. Ce-a găsit Lori? Ia. Găsi un poster și câțiva zombie. Și eu zic că e ok. Ok. Good. Băgai calul. M-am băgat calul în sac. Da, Și mai e o casă pe după? gen, caii folosiți pentru gen când vreți să vă mișcați rapid sau când vreți să dați gen raid la saturi. Dar în general să îi țineți în ăsta. Deci ia. Hai să vedem ce avem Mhm. aici. Cum o stăm cu fuel-ul? Hai să băgăm totuși. Am băgat și eu Aproape niște zombie. Băgai și niște zombie pe foc. Bun. Eu stai că am mai multe iteme totuși, nu Nu vreau mă să le țin. arunc. Dar cu calul ăsta care e faza? Dai de bloc și bagă-l Ia în uite. sac. Lori. A, da, e al meu, e al meu, e al meu. Ok, îl bag în sac. Bun. Opa, $150. Încă vreo 2-3 zombie și putem să... Ok, avem cam full, restul de zombie îi lipim pe undeva. Bine, idee, par. Uitați, Îi lipi eu. fiți atenți, ca să economisim spațiu, Da, e băgați pe așa. Alex, de pământ. Uite, îi puneți așa gen, ca ornamente. De... Corect, stai să iau. Stai să iau. Ok. Stai că pun eu. Gata. Și ăsta trebuie să... Asta e prins pe mai. Ok. Așa. Ok, hai să continuăm. Aoleu! Ai, ne descurcăm. Nu ne descurcăm, dar Nu, gen tu ne- stați așa. Gata. Să ne ținem măcar un pic. What the fuck? Ok, let's get going.
Ok. Hai. Bă, fugiți Lori, fără unde e? mine. Bă, ia oprește. Nu e rămas în urmă. Bă, calul meu unde e? La mine, Alex. la mine. Dă-i drop. Să-l iau eu un sac la mine. Dă-i, draw. Hai. Gata zi. Uite, eu casă direct acolo. Da, hai să mergem la Dă-te ea. încă un pic în față. Noi ne ducem la casă. Ok. Lori, tu atragi zombie și eu mă duc? Nu ai nevoie la asta, că sunt mici. Uite, toți sunt morți chiar. Găsi ceva sunt valuable. morți? Pe asta o luăm că totuși da. Turret hai să o luăm, nu zic nu. Ri- Ăsta, Ăsta e mai fancy. Ăsta e mai fancy, vreau eu. pe ăsta hai să luăm lui Yasmina. Și revolver lăsăm Yasmina. Lori, Yasmina mi-a găsit un revolver fancy, e Navy revolver. Mm. Ia uite, e gen alb, e cu gri și asta, Bă, știi? fii atent care e faza cu Ia ăla. uite. Faza cu ăla că dă mai mult damage, de-aia un pic mai mult să-ți dai reload. Da, n-are treabă, frate, stai liniștit. Bine. Stai Să așa. ies să pornesc. Stai așa, stați așa, stați așa. Că luai și o chestie valuable și mă duc să-i dau sell. Ah, Ok. corect așa. Uite, Yasmina, să vii să-l iei pe ăsta. Ia revolverul, că nu știu niciodată când ai nevoie de el. E aici. Thank you. Uite cum arată Yasmina, ia uite. Ăsta al meu. Stai. Ia uite. E Oh. fancy. Are și mâner de la cu lemn roșu. Vine noaptea. E ok. Stai Eu liniștit. Eu zic să fugi. Eu zic să mergem în bază. De ce este muniție de turet aici? Yeah. Dacă ce? vine alfa am berit-o. Lori, eu zic să fugim în bază să rămânem acolo până să face zi. Da, e ok, zic Da. și la fel. Hai. Auzi. Duceți-vă pe cai dacă e Ok. nevoie. Am și uitat că l-am. Stai, cum cade scalul? Doar sar pe el. Te pui pe el. Ca în Minecraft. Pe mișto. Glumesc. What the fuck was that? Wow. Ce ciudat se controlează. Ce ciudat se controlează calul. Da, e făcut gen de parcă zici că e mașină mai Da. mult ca să gen să poți să și îi țintești de pe o parte, știi? Când What fugi. the fuck? Ah, Ah, smart. Da. Îmi place. Da, ce șmecher. Dar e și ciudat în același timp, că nu s-o obișnuit. Alex, Trebuie să te înveți un pic. Zi. look at this shit. You spin... Ia uite la mine. You spin me right round, baby, right round. Lori, filmează. Uită-te la mine ca să fie pe videoclip. Hai, hai. Alex, look at me. Alex, Ia uită-te la Alex. mine. Alex, la mine, fă. Uiți. Da, mă uit. Guys, vă rog să luați și voi gen, lăsați-vă cai pe undeva ca să aveți full team în sac, ca să ne fie mai ușor. Stai. Lori, ia la mine să se vadă pe filmare, te uiți? Bă! Bă, ajutați-mă și Văzuși? pe mine, luați și voi zombie de pe jos. Eu sunt la maxim acum, că totuși trebuie să-mi bag și calul în sac. Alex, Luați și voi zombie, vă rog. ca nu mai face în ultimul hal cum merg cu spatele. Stai liniștit. Mă duc acum la ei. Deci ca nu mai face în ultimul hal cum merg cu spatele. Da, știu. Așa mine făcea la fel. Bă, ce zombie găsiți, vă rog să-i colectați, Acum da? vine ziua. Vine ziua. Eu atei zombie. Uite încă unul. Can you hear me? Ăsta care l-am dat eu e ultimul și vine pe cal. Stai, Lori. Doar dați-le drop și mă ocup eu de aici, e bine? Da. Da. Asigură-te că ți-ai calul. Jesus. Ok. Să nu vă uitați caii, da? Da, deja I-am nu. băgat. Da, îl bagă și eu la mine. Hai. Stați așa. Ia de cât timp filmezi? Nu chiar? Filmezi de o oră și 5 minute. Deja. Noi suntem nici la final.
O să-mi fac poză. Da, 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 da. De-aia o luai, că e drăguță. Ok, să-mi spuneți cum să pornesc. Ok. Ia stai așa. Ok, Eu stau pe tren că sunt alfa. Stai un pic, stai un pic. Așa, hai. Hai. Bart, Hai. smart. Let's go! Mamă, cum te vezi, Lori? Cum, fain sau? Ești așa foarte buguit, știi? Da, da, și eu te văd la fel. Alex, nu știu dacă vezi ceva în fața. Da. Eu acum am uit în stânga și în dreapta, gen. Am ceva cu gen. Călăreți, zic să continuăm să mergem. Mergeți, că avem cai, mergeți. Alex, hai aici, nu-ți mai rosti glanțele, vino aici. Nici nu puscai, ok. E bine, Sunt după noi, sunt după noi. Alex, vino aici. Ia, oprește. Ce vrei, mă? Casă. Nu pot fac. Călăreții sunt încă după noi, Lori. Hai înapoi. Vin. Hai, Asmina, bagă. Ați urcat? Mamă, cât Și Alex intră înăuntru. Ok. Nu pot. Încearcă. Rămân aici, Hai, e. Alexe, N-ai de vino, capul meu frate, cum să uite, te- te pui pe o parte, gen. Nu pot că, gen, se pune ca și m-aș fi în aer și mă lasă așa în spate, știi? Păi nu sări, doar mergi. Nu, asta și fac, merg. Oraș. Ia care e faza, să văd și eu. Hai să ne oprim. Hai să... General oprește. Că poate găsim ceva nice aici. Ok, mai întâi ne ducem acolo la store. Lori, tu zici că o să curești tot zombie de acolo și gata? Ia, stai așa. Ooo, chestii faine. Mamă, da, Oh! da, ăsta le luăm. Mamă, frate, ce noroc am avut. Bine Ce-am că am găsit? zis. Tablă. Tablă? Da, e bulletproof. E bulletproof, mamă, și ce bine e. Haideți înapoi. Și după dăm raid. Nu e foarte bine. E foarte, foarte bine, man. Nu mă așteptam. Și care e problema? Că nu avem mai nimic valuable. Aia e singura mea problemă. N-are nimic, frate, supraviețuim noi, nu murim. Nu, gen, A mea să supraviețuim. la final Loki o să avem nevoie. Aha. Bă, ne descurcăm noi, nu contează cum facem, dar ne descurcăm noi. Și 3 ore dacă facem de gameplay, terminăm noi asta. Știi ce zic? Da. Ce ne trebuie rău? Îl ținem Să ne spânzurăm deocamdată. ea. Ce dinamită? Deci ia, stați un pic. Mamă, cât acoperă! Pe bare mai putem să intrăm? Păi da, am ce Ar să fac. trebui. Ia, stați un pic. Poți să-l faci, gen, să stea... Ia uite cum. Ia, stați un pic. Of, stai. Ia gen de o altă parte. Ia, dați drum un pic. Ok. Da, gen să stea drept, nu... Să stea... Nu pe orizontală, pe vertical, știi? Sau cum să zic. Merge. Pune sus. Good boy. Uite așa, gen, ca să intrăm. Perfect. Asta vreau. Mamă, securitate maximă avem, să mor eu. Și fii atent. Vom pune și pe părți ca să nu tragă dăia în noi. Asta ne va fi bază, gen interiorul trenului ne va fi bază. Aha, și nu, gen nu o să pornim până nu luăm la goană. Da, gen stai așa ca să o lipesc frumos. Ia uite, vezi? Gen, da. Intră Tu o să te duci să atragi toți zombie după tine și noi dăm raid? Da, fiți atenți, înainte să mergem, ascultați-mă un pic. Voi va trebui să vă uitați prin case și găsiți o foaie care are un cod. După trebuie să vă duceți la Da. bancă și să băgați codul. codul. Am făcut asta. Am făcut-o. Alexe. De 2 ori într-un oraș.
Zic să ne ascundem mai întâi. Nu, Veniți aici. haideți înăuntru, da. Aia După zic. zi, deocamdată țineți-vă gen șovelul, că o să vină gen la poartă, să niște, știi? Aha. Eu iau tronul de onoare. Să nu dați unweld la astea, da? Da, Da. știu. Cu Belin grav dacă suntem la asta. Vedeți că se pot urca și pe tren. În cazul ăla vă puneți un Pikachu, dar să aveți grijă să nu primiți hit. Mhm. Eu între timp nu știu, mă uit pe TikTok. Da. Spus muzică. Asta pare fi o noapte normală. Bă, Lori, cum a fost azi? Gen ziua mea în general? Sau... Mhm. Bă, a fost ok, ce să Da, cum a zic, fost n-a fost ceva wow, m-am jucat foarte mult Persona, dar în rest am fost ok. Gen, mi-a plăcut ziua, a fost foarte relaxantă. Da, lucrurile pe nici am pictat toată ziua. Sincer, deși am pictat, pentru mine a fost ok, am și ascultat muzică faină până la urmă. Bă, mă bucur. Mamă, eu sunt prost de rup. Păi, Pare două aici. de ce ești prost de rupi? Păi, uite, lăsă niște chestii pe afară și nu vreau să... Ah! Hai că sunt două aici de... No, fiți atenți, vreau la un moment dat, gen când suntem, gen pe la, să zic, uitați-vă aici, la 50.000 de metri, vreau să mai luăm bulletproof de astea și să ne facem efectiv o bază, gen vagonul ăla de la tren. Interesant. Gen, înțelegi? Ascultați-mă un pic. Am înțeles. La sfârșit de joc, când avem vreo 80.000 de Poate, metri... da, poate, Mă ascultați, da? e un boss battle, nu? Da, e un boss battle, o să vină nu Da. știu cât și trebuie să așteptăm să coboare un pod. Și mai bine stăm aici și așteptăm, nu? Cel mai bine o să fie să tragem în ei până, gen, până se duce ăla. După, unul din noi se bagă în tren și îl conduce. Hai afară. Ia, de stai așa, Hai afară la zăpadă. Hai un jump set construim. ca să ne arătăm idolul Hai nostru. afară la țigară. Hai afară la țigară. Hai, join să pupăim. Bun. Suntem... L-ai pus să mor eu. deci, ascultați-mă un pic. Ok. Duceți trenul. Vezi Duceți că se ne trenul. duce. Deci, luați-vă calul. Nu calul. Pardon. Ăștia, aveți ambii arme, da? Da. N-am buleți. Bine, Iasmina, fii atentă. Tu duci trenul, Alex, tu stai în tren și eu între timp mă duc și iau tot zombie ăia, da? Și după mergeți împreună în oraș, da? Ok. În sat, pardon. Hai că eu mă duc. Da. Ne dai semnalul. Duceți-vă, gata. Ne spui, nu dai să... Eu acum trebuie să-i ademenesc. Aia mi-e fază. Gen, trebuie să... Ia să așa. Da, oprește. Dar de mine e foarte bine vorbim. Never mai murim. Mamă, câte gloanțe risipi. Câte gloanțe Bă. risipi să mor. Lori muri. Guys, muri. Ce? Intra într-un perete Iau bandaj. și calul efectiv nu vrut să meargă în dreapta. Vin să te ajut. Ai bandaje la tine? Loi bandaj. Ok, ia să stai departe de zombie, da? Frate, Da. sunt Gloanțele 5.000 de zombi sunt la mine. limitate. Sunt 5.000 de zombi la mine. Ascultați-mă un pic. Unul dintre voi ademenește cu calul și altul vine și Da. îmi dă revive. Ok, vin eu cu calul. Nu, stai, așa. Ok? Hai, succes! Văd unde e, sunt un zombie. Ia stăm. Eu iau zombie, tu aștepți, îți dau eu semnalul. Hai că vin! Da. Sunt liber! Muiți, știlor. Hai, Ia stai, Yasmina, stai. vino. Acum vin. Yasmina, fii atent, după mine, în stânga este unul. În spatele tău, Lori, Yasmina! o să mor, Lori. Yasmina! Mor, da. Nu te cred. Yasmina! Nu te cred că l-am singur. Vai! De ce?
Nu, Iasmina trebuia să te ocupi de ei, nu de mine. N-am gloanțe și șovolul. Trebuia să fi Nu aveam început cu equip. ăla micu, cu șovelul, știi? Și de acolo Alex, se puia. Hai de capul meu. Asta vin, Hai de asta capul meu vin. la Alex, hai de capul meu la Alex. Alexe, deci bagă-te și omoare Adică pe e toți, făcut. bagă-te înăuntru și omoare pe toți. Stai, cred că nu văd bine. Hai de capul meu. Alex, tu muriși? Ce o să faci noapte? Da! Oh. Hai să ieșim. Oh, well, we're stuck. Hai să ieșim. Vrei să mișcăm altceva? Bă, la asta mai trebuie să lucrăm veți un pic. să mai ceva. Aici fu vina mea că gen intrai în Da. peretele ăla de la casă. Noi, e și vina noastră că nu executaram bine planul de salvare. Bă, lăsați... Mandate. Tycoon. Ai, nu contează, acum e bine, acum contează că toți suntem proști, hai. Bă, hai că îl facem noi altă jucăm dată. o rundă sau? Voi- Vreți să jucăm altă sau vreți să jucăm altceva? Voi cum vreți? Ia să vrei altceva? Da, e bine indiferent. Ok. Ok. Mă uit pe aici să văd. Eu nu zic, nu, eu mă joc ce-o fi. Cunoaște acel sentiment. Totul este gri. Ele se cotopeți. Hai shrimp game. Hai, Ok. Ok. Se intrați după mine. Porniți Da. clipul când se termină toți în lobby. Mamă, dar cât de intens a fost dejasul ăsta. Bă, parcă prea intens a fost. mamă, pe mine mă Gen- supără că vedeam ce fac cu calul și eram like, bă, eu o să mă duc în dreapta și un pic în stânga. Bă, dar îmi plăcut de tine, Lori. Era acolo. Bă, dar văd eu bine? Alex, tu muriși? Da! Bă, deci... Omer era... Nu mai am cancer! Nu mai am cancer! Este... Oh my god. Da, gen, băi, salut. deci eram acolo cu calul și eram Ia like... Bine, zi. să intrați? No, the server is busy. The fuck don't start me. Dacă ies din Roblox și mă întorc. Ok. Eu pornesc pe clipul când intri și tu. Ok. Fac și eu la fel atunci. Acum pornesc pe clipul în 3, 2, 1. Și salutat, ne-am întors, hai să belim pe ăla. Bă, a făcut un pic. Lori, stai. Să vină și Asmina. A Unde făcut un e pic. Acum încă intru. Bă, Asmina. Back. Hi, I'm back, guys. Oh my god. Mama, Lori, o să vezi pe videoclip ce am prins. Am prins un cap de plush bunny. Dar gen m-am apropiat de fața lui, arăta foarte cancer. Era ochii într-o parte. Alex, intră în setările jocului acum. Știi, pe deasupra de shop, da? Oh, am dat off. Copyright music, da. Mersi, Mamă, bine că că ziceți, l-am trebuie să dau copyright. și eu acum. Îți dau și Lori copyright. Lori, am 3 videoclipuri copyrighted. Da, nu, mai bine așa oricum. Mhm. Mi-a că mi-a zis dacă eu clar nu-l vedeam. Și mi l-am Da, copyrighted. ești din reședința acolo și vă zic, vă copyright music, L-am copyrighted strike și pe ăsta. I am new player, bravo. Uite-te la Squid Games și după aia întoarce-te. fair point. When the dog walked up to the lemonade stand and said to the man running the stand, no one. Ce? Coi, tu te auziși? Da. Suntem puțini. Făcuși efectiv cocolo. What Omul can meu I say? zise cocolo și după aia gata, s-a dat Nu am cântat tot, dar cred că doar aia s-a auzit. cocolo. Eu ce număr Dacă sunt? nu poți să fii și de la gardian și dacă faci ceva greșit, poți să omori. Bro, sunt 3, 4, 6. Da, uite, cineva e gardian și ne poate omorâ dacă e. Ăsta, vezi? Mhm.
I think that's the frontman. Bro. Mamă, ce-i rape, băga mi-aș... Skip, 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 skip. I don't give a fuck. Îl vezi, mă, pe ăsta. Ăsta ne poate omorâ. Da, mă, știu. Alex, cineva e frontman. Bun băiat. Bun băiat, bine că știi. Nu, că mai atunci data trecută când eram like, guys, sunt în viață, când încerca unul să dea mine și nu putea și după mă omorâ și eram like, ah, never mind. Și după aceea am gândit, never mind. Yippee! Să vezi cum murim. Da. Guys, pregătiți-vă. Mhm. O, deja? Eu l-am auzit pe unul. They got ganged up. No, that's cheating. Oh my god, what the... Ah, I'm dead. Bă, Am? sunt Am unii dat? cu What? voci What? care vorbesc. E so funny. Da. Stai, stai, că vreau să vreau să... Ia, ține-a. Green white. N-am fost eu. E ăla. E minge la Nu-i tu căsătorie. vrea... Nu-i tu vrea neapărat să mă moare. Sunteți vii? Da, Cum fac? cam atât. Nice. Hai că ajungi înainte de asta. Gata. Yippee! Yay. Te văd, Iasina. Hai că poți, hai că poți, hai că poți. Bă, Lori, dacă mai dai pușoată, te dau cu capul de arăgat să mor. Lori! Lori! Da, odată dacă mai dai puș să mor eu. Bă, du-te-ți gura asta că vine peste tine. O silly me. Sunt în fața ușii tale. Lori, deschide. Sunt în fața ușii tale despre momentul ăsta. Oh my god, bro. I'm home alone. Perfect, vin încoa. A, ești singura casă, ești singura casă, pot să vorbesc cum vreau. Pula. Pula, pista, coaiele, au început războaiele. Pula, scoate un pistol, stai pisă că te omor. Pisă pula. Ia. Ora din succes? Triunghi. Triunghi. Da, Triunghi! Spor! merg safe. Lori în spatele meu. Oh my god. Eu sunt în stânga voastră. Eu sunt în stânga voastră, Da, știi? te văd. Hai că Ador. putem. I just got the triangle. Deja se crăpă? The most easiest No, one yes. is. And Yes. he's digging in me. He's actively digging in me. Nie. Yes. Da, asta și fac. Deci mi-am trecut viața prin fața ochilor mai puțin de secundă. Gata. Oi, Doamne. Băi, voi auzi? Bă, trebuie să fii terminat să pierzi asta, efectiv. Oh, crap, oai de capul meu. Lori, eu După sunt ce fectit pe ești tine. Easy. Ah, ok. Ia, sunt fectit pe tine. Alex, I'm fucked. Cât de crăpat e? Ia stai că vreau să văd. Ai de capul meu, nu vrei să știi. Yasmin! Vreau să știu, de-aia te întreb. Reușiți? Mai ai mult? Da, Hai că asta ai dacă timp. nu-mi crapă, dacă nu mi se rupe. Stă în fața ta, efectiv. Știe, toți știe, zic eu. Vezi ceva de el? Da. E bine. Reușiți? Yay! Da. Este! Bravo! Te-ai chinuit la asta, dar ai reușit a trecută la umbrelă, efectiv. Umbrela mea n-a crăpat. Am auzit pe Eli. El era? Da, cred că auzit pe Eli. Ah, nu, cred că era mama lui Lori. Bună seara! Da. Bună seara! Da. Spune-i că îi zicem bună seara. Îți ziseră Gemini, bună seara.
Ipi! Gata, gata, ai zis ei. Stai că stai că mi-e deconectarea căștile. Ia uite-ne. Oana, stai, mi se deconectează căștile la laptop. Guys, Bună, Lori. hai Yasmina că putem. Hack tua, hack. Stai! O să salvăm un super de timp când mi se deconectară căștile și este ăsta, făcim prima. Mi se deconectară căștile și astea de ai sectorul ăla la laptop. Ok, îl fac din prima iar. Ok. Yes, hack tua. Vin și eu acum. Ah. Ok. Ok. Poate nu mai țin minte. Ok. Ok. Ah! Fac. Ok. Fac. Yes! What the fuck? Lag. Bun. Fac. Eu sunt la ultimul, guys. Băi, reușit din prima. Și acum sunt ultimul. Fac. Mă grăbesc prea repede. Bă. Ok. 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 Ok, see ya, boy. Este... I'm so dead. N-ai. Hi, guys. I'm so dead. Acum stai să-mi reconectez căștile, efectiv, că conect. Oh, damn. Ok, gata, mi s-a reconectat. Amin. Deci, efectiv, cred că o să auză nasol pe faza asta din videoclip, că... Este răcitor pentru laptop în continuu. Yasmina, țintează pe Sim? un portocaliu. Ce sunt portocaliu? Yasmina să-l facă din prima, gen. Hai, Asna. Ăsta trebuie să-l faci din prima, e doar timing. Hai dus. Este în fața mea. Hai că poți! Yes! Fugi! Asna, fugi! Du-te! Da! Asta mă vroiam mult. Yehey! Bravo, Yasmina! Bravo! Cred că eram ultimul. Lori, de ce ești așa tăcut? Zis-o ei! Bă, Lori, de ce ești așa? Omul meu a rămas să mut, efectiv. Bă, eu vorbesc, mă auziți? Acum de-a te No. aud. Bă, Înainte nu. până acum a zis-o ei! Yay! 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 Lori mare, yay! What? Oh. De parcă ne-am dreptate. Bine că ați oprit ăla copyright. O să-mi ia copyright, îți zic. Păi nu l-am Da, oprit. e tot e cântecul la mine. Da, și la mine. Oh, fuck. Ești sigur că ai oprit copyright music? Da, l-am oprit, păi. Oh, lăsăm așa. Linga, Guys, grupă. Linga, ling. Asta este cu noi. De ce am venit cu black? Poți să mănânci. Ia mi-ai guess? Oh, fuck. Guys, Trei, hai. Hello. Este, bravo. bun, forță din prima. Nu mă împungeți. Bă, iar pun rei pe videoclip. Bă, gata. Bă, Opa, potoliți-vă. opa. Oh. Bă, potoliți-vă, gata. Bă, gata. Eu nu pot da push for some reason. Hai. Ce am prins? Nu mă împingeți, nu. Muie.
Na-a. Cum Ok. o dă pe Yasmina de Da, sunt- ușă? Hai că nu mai suntem mulți. Cineva a scris hai în chat, de parcă nu au murit deja până acum. O să fie un număr impar. Da, Spre 1. Da, număr Doi, impar doi. mai ias. ia să ne mergem și noi aici. Guys, Lori, găsește pe cineva care să te duci înăuntru. Du-te, Lori, hai că poți. hai vino! Nu găsești nimic? Ba da, veni unul. Nu, intră! Este! Gata. Intră! găsesc cineva. Lori! Yes! E bine. Ia asta nu mă împunge. Hai că se poate. Te rog, ia asta. E așa rămân, nu mă mișc. Nu. Ia asta, o să-mi dai de muncă la videoclip, te rog. Așa am rămas. Am mai rămas ăștia. Ok. Hai că se poate, guys. We're gonna do it. Bă, aia, îmi ia copret la videoclip, aia e. Guys, Hai! Yes! ia să dau push, deci dați-vă. Dai push! Te puși. Bă, ies eu, pa! Nu, Alex. Alex, nu. Mă duc la... Uite, sunt unii liberi! Unii liberi, mă duc la ei! Du-te. Yes! Oh my god! Oh, Doamne! Reușirăm! Oh my fucking god. Ziceți mersi că v-am salvat în momentul ăsta! Doamne, frate. Eu v-am salvat și m-am salvat și pe mine în momentul ăsta. Cea mai risky move. Oai mă... Am zis că dacă ăsta nu vrea să iață, ies eu. Și rămân spectate pe voi tot restul meciului. Știi? O făcurăm, guys, o făcurăm. Wow! Bă, așa bine mă simt că... Bă, așa bine mă simt că vă salvai. Doamne. Ioi, Doamne! Oh. Oh. Da, cred că știu ce e. Știu ce e, da. Overfuck. Am glass tester. Eu nu l-am. Deși tocmai ce-l cumpărai. Ok. Da. Nu cred. Da, ok. L-am avut și pe Lori. L-am avut și pe Lori. Da, m-ați avut și pe mine, ce să zic. Da. Luați-vă după ăla, cred că tot... M-am ia să cad. Nu, asta nu e niciodată clar. Nu cred. Căzut cu tot cu ăla. Te duci în Ok. față. Am glass tester. Ia-i din stânga. Ok, perfect. Și acum cine se duce? Ce din față e cel corect? Yay! Yes! Doamna ajută cu glass testerul. Aha. Hai că reușirăm. Lori, ești spectate pe noi acum? Da, sunt spectate pe... Stai că nu știu pe care. Bă, Lori, ești spectate pe noi? Ok. Da. Mai suntem 4 rămași. Cred că știi... Da, cred că știi ce urmează. Da, cred că știi ce urmează. Ar trebui să mă îngrijoreze? Da. Da. Băța... Eram sigur. Oh, Doamne. Eram sigur. Oh, fuck. Dai spam. Deci dai spam în momentul ăsta, tu dai spam. Da. Oh, never mind, e... De asta. Hai, guys, cred în voi. Dacă o faci, te las I'll sit on your face. Oh, acum trebuie să câștig.
Hai, Asna, hai. Hai că poți, Asna, hai că poți. Să fac, să-mi scor prea repede ramlad. Yay! Oh, câștigarăm. Acum suntem decât eu și cu tine, Asna. Oh, fuck. Da, moarte. Poate că știi și eu pentru prima oară asta. Abia sunt bani al plus. Ce șmecher e tipul ăsta. Da, e chiar de treabă, nu mă așteptam. Că până acum erau edgelords care cădeau. Da. Knew it. Ca să nu știu Da. ce să trebuie să fac. Trebuie să ne batem aici. A. Fac, cum să le de viață? Câte viață mai e? Full. Never mind, nu full. Cool! Cum știi, Alex? Cam pe la jumătate sunt. Aproape nu mi se pare. Nu știu despre ce vorbește. Mor. Gata. GG, Da. am câștigat. No way. Câștigat jocul pentru prima oară, Mao. No. Bă, a fost fun. A fost mai fun decât mă așteptam. Bă, a murit ca fraierul. Ok. Bă, n-are nimic. A, nu sunt supărat, dar mi se părut funny. Yippee. Mhm. Bă, noi ne băgam în joc shooter? Bă, nu cred că mai joc. Da, știu. Nu mai joc? Nu mai joc, frate, că de când jucăm. Nu mai joc? Acum trebuia să-mi las și eu telefonul, că a început să se încingă. Bă, m-auzi, Lori? Da, te aud. Zici că nu mai joci? Nu mai joc, frate. Ok. Noi suntem- Atunci, Da, la mine s-a încins telefonul. Nu mai acum. atunci o să mă pun să fac momentul tâmpite 7. No, bun, și atât cu acest episod. Ne-a părut bine. Lori e mare gay, i-a sub pula, a fost mișto. Mi-a plăcut. Salut! Salut. Bye bye.